la poliție ca să știi că o dispărut de acasă, unde s-o dus. Și eu n-am avut și o vină că i-au amintit cu vârful de țară. Acum spuneți și dumneavoastră. Manele, GTA San Andreas. Deci nu știu de ce aflu despre asta abia acum, dar aparent pe Snapchat pot să deseneze. Am făcut aici un omuleț și am mai reușit până la urmă să desenez și aici o floricică. Nu știu, sper că vă place. Ce? Nu-ți mă acolo! Pula mea! Livrare specială! A venit garda la mine cu un pliculeț să-mi bag pula dacă știu ce. Ia să vedem. Mă, ăștia crede că noi suntem vrăbiuțe, ne aduce pâine? E un bar pe stânga, înainte de prima comună de Craiova. Și acolo ați mâncat și ați băut? Am mâncat și... Nu, am mai mers încă 15 km. Ce-a întâmplat? Dar știți că suntem în Timișoara? Au ajuns în Timișoara? Da. Păi bine. Numai aroganțe pe la Santropera, nu știu unde e. Semințe de dovleac, mie doar alea-mi plac, de la alea. Într-un șeptor, lor, că cu numere de uragan. Vă dați asta bine, vă dați asta bine, vă dați asta bine, vă dați asta bine, vă dați asta bine. De ce nu sunteți de acord ca Șerban Calafu să-l apere pe Sandu Angel, pe fiul dumneavoastră? De ce nu sunteți de acord? Ce aveți cu el? Pleacă, mă, dați! Stau și eu corespunzător aici, aferent, o baroseneală cu băieții pe spate. Ce pot să zic? Aveam nevoie, România avea nevoie de așa ceva. Da, avea, da. Avea. Mai puțin de spitale, mai multe biserici. Mai multe biserici decât spitalele. De ce să avem spitale? Spitalele nu... Lasă, că ne ajută Dumnezeu. Okay, here we go. Jump right over this way. Everything should be fine. No one's gonna get. Ce-ți trebuie, mă? Trebuie o lanternă să mă uit. Hai, mă, și tu o lanternă. Băi! Da. Ai o lanternă, vă rog? Nu am fost. Băi, o lanternă, ia lasă că iau eu farul. Ia scoată. Ieși. O, bă, da, ce bine să vede. Este vorba despre doi tineri din comuna Mihăiești care au furat sâmbătă un autoturism parcat în fața unei locuințe de pe raza comunei Golești. Cercetările în dosar s-au încheiat rapid, căci hoții au fost prinși de polițiști, iar mașina a fost redată proprietarului. Deși nu vor răspunde penal pentru fapta lor, căci partea vătămată nu a depus plângere, cei doi tineri din Mihăiești nu au scăpat de amendă, pentru că nu au avut declarație pe proprie răspundere și au încălcat astfel prevederile ordonanțelor militare. Hoții au fost amendați cu câte
20.000 de lei. Polițiști din cadrul secției 2 poliția. Part 1 pranking my sister. Ninguno de los dos, tío. Me hace tío. ¿Cómo coger el palo? Coño, qué espectáculo. ¡Qué horrible! A ver, Hugo, rápido, Hugo. Rápido, Hugo, rápido, para el vídeo. Vă arăt cum să rămâneți toți blocați aici, nimeni nu mai coboară de aici. Să vedem pe unii coborâți, dar dacă săriți de pe balcon, ia vă grijă, mama voastră de așa de Nicolae. Haide! Rogați-vă ce sunteți! Păi crezi că ne ronciți o scară întreagă, mă, nestituțiilor ce sunteți? Lasă chiar anele cu poliție de acum. Căutați-vă gazda imediat! Nimeni nu mai stați aici! Nu-i bărbat! Stau aici până mâine! Ce faci, fratele meu? Ești bine? Da, tu? Bine. Today? Today we talk about Moja Dragna. Sama как pe tine bulanju. Îți place la cur, tu te pula mea. Suși pula și cu gură și cu gura. Ai brânză la pula. Samir vezi im ciorba. Sama как pe tine. Thank you, brother. Thank you. Ce titlu de piesă te descrie cel mai bine? De ale mele. Oricare, ori de ale tale. De ale mele, așa se cheamă. Am crezut că era întrebare. Ce nu trebuie să... Gotta go fast. Oba! Confirmate 1815 cazuri în total. Scenariu negru avem însă și vești bune. Vestea bună este că 94 de pacienți au fost declarați vindecați și decedați. Ne uităm însă Gotta go fast. Блять, сука, ёбаный рот, нахуй! It's Corona time. Hey, it's Corona time right now. It's Corona time. Poartați-mă, pula, după de 86!